Andreea, mulțumesc că ne-ai primit în atelierul tău. Vreau să-mi spui câteva vorbe despre colecția pe care o prezint la ediția asta la Iași. Da, colecția a pornit odată cu concursul, nu știu dacă pot să menționez. Da, te rog, te rog. Concursul organizat de cei de la El și Peroni. M-au ajutat foarte mult și au susținut acest proiect. Îl aveam de mult, vreau să-l fac și cu ajutorul lor am reușit să fac această colecție și conceptual colecția pornește de la schimbările de oamenilor, la trecerea dintre anotimp și la ceea ce-ți inspiră iarna, ce-ți inspiră ea din punct de vedere al cromaticii, cum influențează cromatica, albul perfect, cum influențează stările de spirit ale oamenilor și confortul meteorologic, frig, și toate astea și nevoia asta omului de a se înveli în haine, de a se înfrișura în ele. Și de aici pornește ideea colecției. Sunt haine care îmbracă foarte mult corpul, care îl înfrișoară, care... Am văzut că ai folosit... Da. Colecția se numește Winter Move, tocmai de aici și de aceea, cu stările de spirit pe care ți le dă vederea albului acela perfect când ieși iarna și zăpadă și tot. Și tocmai de aceea am vrut și o cromatică așa, cât mai pură și... Și trebuie să mă apropii, să-mi spui cum ai făcut mâneca asta superbă. Chiar te rog să mă apropii. Alea sunt lucrate manual. Au foarte multe chestii lucrate manual, aplicații, toate bazele, după care eu am intervenit pe toate cu aplicații. Ok. Și care îți place cea mai mult? Mie. Greu. Am Greu. câteva care sunt piesele mele preferate, nu știu dacă m-aș despărți de ele, da. Ok, mi-arăți una? Mai curioasă. Da. Păi, una dintre ele. Da. Mie, de exemplu, îmi place foarte mult asta, cu aplicații mici, este foarte... Nu știu, spiritul foarte mult al colecției. Da. Da, acum înțeleg ce spui cu îmbrățișează trupul sau învăluie, da. Da. Am mai multe, nu știu, am foarte multe piese, nu știu, accesori, jacheta aceasta la fel, îmi place foarte mult, și dinamică și superb. Ok, și ce faci după Iași? Care e următorul tău proiect? Următorul proiect e proiectul de diplomă, pentru că sunt în an terminal. Oh, succes, mult succes! Da, mulțumesc mult și după aceea următorul festival de la anul, să începem pregătesc. Într-un interviu mai devreme, Irina îmi spunea că se poate să fie și la toamnă, așa că pregătește-te! N-am știut bine că am aflat, da. Ok, îți mulțumesc mult, îți țin pumnii de seară și sper să ne revedem. Mulțumesc!